Bună ziua, este 14 mai. Nu întârziem cu lucru. Suntem la al doilea cad de rapiță. Acum îl ridic. De data asta nu mai am echipă. Sunt singur. Aici e un cat tampon care l-am pus între rapiță și salcâm, care tocmai a început de ieri, să zicem. N-am ce face, trebuie să pun catul ăsta tampon ca să mă asigur că nu intră nimic din rapiță în salcâm. O să-l extrag, va fi necopt, îl las până după salcâm și apoi văd, îl dau înapoi la albine. Încerc să, cu câțiva stup, să-l procesez, să-l coc, voi vedea. Deci cam așa mă descurc. Aici tocmai am ridicat catul, urmează să-l ridic aici. Fac o pauză și apoi vă arăt. Așa, stupul ăsta tocmai l-am închis, rămâne catul ăsta tampon care mai de câteva zile pus aici. A fost sub catul, ăsta e tampon, cat cu rapiță. Sub catul cu rapiță. Deci el mai rămâne până mâine, când reușesc să extrag caturile astea și le aduc, și atunci le pun pe ele de desubt și le pun astea la izgonit și o să le extrag așa crude, cum v-am zis. No, cam așa arată mierea. Nu vă mai scot, că se vede de deasupra, deci e căpăcită. A lipit o grămadă, trebuie să curăți. Le duc cu apiliftul în remorcă și cam asta e tot ce fac. Nu vă mai arăt acum cu apiliftul, că nu mai stau să pun trei pieci și așa mai departe. Lucrez fără fum. Fumul, vedeți că s-a stins. Și cam asta e ce fac. Hai că vă arăt după ce îl duc în remorcă. Aici dau jos crescăturile de pe podișoare. Așa. Și am umplut un rând. Cam asta e mierea. Avem și foi de 2022 printre ele. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Cam 4 am pus pe magazie. Astea sunt magazile 2 care au avut și foi. Da, uite că marea majoritate, cred că 90% sunt clădite, umplute și căpăcite. Deci cam așa merge treaba. Astăzi mai am încărcat și doi stupi, un stup și un roi pentru Sergiu. Sergiu, sper să faci producție cu familia asta și să-l dezvolți roiul, să te mulțești, să pornești activitatea asta aici în Franța. Știu că acasă ai albine sau ai avut, nu mai știu, chiar destul de multe și vrei să pornești aici, deci mă bucur că te pot ajuta. Pe anul ăsta deja am vândut câțiva stupișori, sunt roișori de fapt. Sunt mulțumit cu ce a rămas. Acum dacă cineva vrea să mai pornească, mai facem un roișor, că și sus îi plin cu roi. Nu știu, vreo 10 sau 12 poziții acolo sus. Aici mai avem roi. Na, deci încă mai fac. Am umplut toate locurile. Uite, chiar am pus astăzi și ultimul acolo în rând. E un stocaj ăla cel mai așa. Și acolo deja avem un roi. Și în rest aici tot e plin cu roiuți. Selecționata numărul 1 merge fantastic, în sensul că încă nu mi-a făcut boci. I-am și zis aici fantastic, deci să vedem, dacă nu face până după salcâm, cum a început salcâmul, o să fac o serie de moși din ea, fiindcă, deci dacă mi-ar fi fost o stupie așa să nu roiască până în vremea asta, eu eram fain frumos, stăteam pe canapea, pot să zic.
și mă uitam la cântare. Dar, na, vedeți că nu toți sunt la fel și atunci trebuie să mulțim mereu din vârfuri. Cei care sunt cu iarbă, dacă vă întrebați, acolo deja am avut să-i dau cat curat, fără niciun pic de rapiță și mi-am însemnat. De-aia sunt cu iarbă. Na, și mai am ăștia restul de luat, vedeți, izgonitoarele și să pornesc și eu spre căsuță. Salcâmul, nu știu cât se vede, acolo chiar în pădure se văd doi de acolo în stânga, mai albișor, cam începe. E treabă bună, vom vedea ce va ieși. Mă duc la extras, că trebuie să le dau catul ăsta cât mai rapid goale, să iau tampoanele, să le extrag și alea și să mai fac niște foi și să-i dau și al treilea cat la salcâm, la care trebuie. Și pe urmă plecăm în concediu, ce să zic, până ce trece salcâmul, ne uităm pe cântar din concediu. Sănătate multă, a fost Mihai Rus, tuparu.ro, înțelegem pasiunea și afacerea dumneavoastră.